Pădurea Comana, o minunăție. Avem o țară foarte frumoasă, ceva de vis. Recomand tuturor să se plimbe în aer liber. Fac un filmuleț, mă, să vadă toată lumea frumusețea de la Comana. Recomand tuturor să ieșiți în natură, să luați o gură de aer proaspăt, să vedeți ce frumusețe. Să vedeți ce frumusețe e la Comana, iată. Pădurea Comana, iată. Frumusețe. România. Da? Să te plimbi în natură. Uitați ce înseamnă în natură, frumos așa. Da? Iată. Pădurea Comana. O oază de verdeață. O frumusețe. O frumusețe rară, iată. Cresc în pădure Adidas, sticle, da? Mănuși. E bine că ne protejăm. Da? În pandemie suntem, iată. Și ia uitați. Și ne e frică de un virus. Ia uite. O frumusețe cum cresc în pădure, iată. Ia uite aici, da. Ia uite. Să ieși cu copilul să te plimbi în pădure, ia uite. Pantofi. Ăștia caută pantofi în magazin și uite, frate, cresc în pădure, ia uite. Și mere de vânzare. Vorba ta, ne ferim de un virus. Da, ne termină corona căcat. Ăsta. Și iată, iată o frumusețe, pădurea Comana, ceva de vis. Vă recomand să vă luați familia, iată. O cadă, fii atent ce miros e. Da, miroase a tei. Da. E ceva senzațional. Ieșiți din casă, nu mai stați în casă, mergeți în verdeață, în păduri. Cutreierați pădurile țării noastre care sunt mirifice. Sticle, ceva de vis. Ți-a plăcut în pădure? Da. Superb, nu? Da. Mai mergem în pădure.